Salutare tuturor, eu sunt Jean și astăzi vă prezentăm Minecraft Pocket Edition Lite. Și după cum vedeți, pe mine mă cheamă Jean Dark. Și alături de mine l-am pe One Infinite. Salutare băieților! Și acum să începem. Îmi place. Și acum o să creăm o mapă nouă. Minecraft. Și dedicație pentru un coleg. Bă, Adonis, nu te mai da mare că știi Minecraft, că nu te dai, că nu știi deloc. Te arată profesioniști aici cum se joacă. Pentru episodul de azi o să facem o casă, fermă. Pentru primul rând o să strângem foarte multe unelte. Dacă putem, că nu și item. Adică item, unelte, cam tot același. Face o casă. Hai mă mai repede! Hai mă! Trăm. Bă, Adonis, tu joci mai pe creativ. Nu jucăm pe survival. Sau cum îi zic eu, survival. Adică survival. Pam. Hai mai repede. Stau, lasă. David. Hai că o să am cât de puțin lemn, că nu o să ne trebuiască cine știe ce. Pentru început. Și am să facem niște schimbări. Și să facem acum niște schimbări, că nu prea mă curc cu ăla, cu calculator. Am încercat să ne jucăm un pic pe el. Și l-am schimbat. Hai să facem un crafting table. Așa. Un crafting. Am făcut 2 pickaxe-uri, nu știu pentru ce le-am făcut. Noi se închide, l-am tot după noi. Opa, cât cabel. Luăm numai câteva. Facem un steak și ceva. Noi v-am zis se închide. Păi așa sunt mă șmecherii. Păi nu. Nu, suntem fraieri să luăm 2 cabeluri. Să faci o sabie. Păi nu. Sau o lopeți. Luăm 2-3 steak-uri. Ce faci mă cu atâta cabel? Pentru prima dată stai. Bă, tu-i crafting table-ul, mă, că am făcut 2. Lăsăm unul aici. Cum un târnac cu apă. Facem un topar. Și o sabie. Nu lăsăm aici, bă. Poate descoperim niște cărbune. Doi. Opa, am dat de pământ. Pământul măsii. Păi asta e frate. Săpăm mai în jos. Regulile Minecraft-ului. Dăm de orice putem. Serios. Nu minți. E, tu cine minte, mă? Șeful Becali. Bă, Cali, jos, mă, dați-l, mă, jos, mă, cine o pus, mă, pe sus? Că așa de puțin cabel avem, mă, 24. A 27, 31. Aoleu, ce-am făcut?
Hai mă, că deja ai spart 500 de blocuri. N-am spart 500. M-am rămas subteran. Bă, Jean, tu știai că fiecare mapă care o crezi e aceeași mapă, dar te spawnează în alt loc. Uite, Iron. Iron, ce bine, bă, ați văzut, mă, nepoților. Cum se joacă. O, și mai mult. Dacă e 8, ești boss. Hai că am 2, 3, 3. Ia să vedem pe mai sus. Așa, 3, 4, 5, 6, 6. Oh, păi bun. Momentan. Pentru un pickaxe și o sabie. Sau un pickaxe și un topor, ce ar vrea. Mai bine un pickaxe și o sabie, nu crezi? Bă, da. O rămas ceva acolo? Sau nu știu eu? Nu, mi s-a părut. Facem... Trebuie să pornești aici. Bă, fă un furnal. Stai să vedem, da. Băi, furnal. Și cam atât. Furnale! Zile barosane. Așa, mă. Furnale. Prăjim lemn. Ne ducem și pe cărbune. Opa. Nu. Unde? Nu să faci cu ce? Și am să fac mai prezentarea cu... Opa, mina! Aoleu! Ce mină, mă? M-am păcălit singur. Ai văzut? Păi da. Da, mă, că fac imediat rost. Că m-am spers toate itemele. Mergem, frate, ne bătem și cu mobii. Îi bătem pe toți. În curând cu ei. Păsărica. Lică, păsărică. Hai, ne mai păcălim o dată. Uite, mina! Opa. Ne scuzați că cam s-a blocat. Parcur. Parcur e parcur. Noi suntem parcur. Pic. Tu capul tău de pic. Dă-n carne. Pig. Taci, mă. Dă-n carne. Dă-n carne că te omor. Bă, unde fugi, mă, fraiere? Dă-n carne că te bag. Bă, fraiere! Aoleu. Iar m-am păcălit. Bă, iar m-am păcălit. Unde Pigu? Pigu! Alu Pigu! Alu Pigus! Câte carne să Nu știu, n-am n-am mâncat. Câtă carne mi-ai dat Alu Piguse? Păi, Alu Pigus mi-a dat 3 carne! păi ca la pomană, mă, așa îi. Tu-i capul, măsii. Lăsăm aici astea două furnalul și... Hai că lăsăm aici că nu suntem chiar așa de zgârciți. Alu Pus! Mină! Uite ce fraieri suntem, bă. Mină, ciocabină. O să găsim... Am găsit iron. Dacă nu găsim cărbune... Eram în spate cărbune, nu ești? Bă, de Mă ce nu duc ești după orb? iron, mă. Păi de ce nu ești orb? Bă, zgârcă-i. Uite-te, mă, că-i sus. Unde, mă? Du-te, mă, mai sus. Unde, mă? Karaoke.
Bă, caracioche. O sabie. Da. Ui, capul, băi! Ai, mamă, pitic, am dat de ce mai mare. Sursă. 1, 2, 3. 3, Dacă faci 8 ești boss. 4, 5, 5, 6, 7 și... Auzi ceva? Da. Ne jucăm. Ignorați ce se aude. Interferențele audio. Da. Hai, ne băgăm în lavă. Vin ce se întâmplă. Aoleu, aici nu mai putem să trecem. Du-te, mă, treci tu cu bun. Treci tu cu bună ta. Treci tu cu șamponul. Unde? Pune scară. De ce? Să-i deschid ușa la închine caselul ca frigiderul. Pam, pam, pam. Ioi, frate, ma. Și că... Și pentru că n-am găsit cine știe ce, am să încheiem episodul. Eu am fost Jean și... Eu am fost Infinite, One Infinite și o ne găsim, o să ne revedeți data. Pa, Ciao, ciao! Pa, pa.